Acesta este urs. A, tu ești prost. A, Cristi. Ăsta este ursul. S-o sui până sus. Uitați jos. Mai este un urs. Vedeți? Uitați ce lăbuță frumoasă are. Da. Ah! Erați mămoști. Urs. Ce sunt muștii? Ursul e antivit. Da, ia și mănânc. Luci, dar vină cu asta, iau și eu ursul. Da. Vină cu asta. Da, moș. Bă, dar ursul are pune. Da, doi. Ce bani. Ai! Ai! Ce gura. E simpatic. Uitați și pe ăla mai mare. Faci ca porcul. Ia, Cristi. Vai. Pune mâna, Claudiu. Deci acești urși mănâncă iarbă. Săraci. Deci nu mai filmat. O să facem plângeri. Deci era afară, iar cu noi. Ui, dă-ți iarbă în ochi. Da, excuse me. Și ăsta la o înălțime incredibilă. Vedeți jos câtă distanță este. Și noi suntem aici așa sus. Deci Cristi faci pentru Discovery. Plătesc că ea. Discovery Canal. Vedeți ce distanță este. Deci suntem la... Și ăla-i țap. Țap, țap, țap. Ăla țap. Dă-i, Pau! Țapul mănâncă. Dă-l. Îi, pedală. Ăla-i Ștef. Deci o să împingem pe Ștef la urș. Și pe Bogdan. A, nu, nu, nu. Hai la lup. Țapul! Merge la lup repede. Top, top, top. Acolo mai este un urs. Și aici mai sunt niște lupi. Dar nu filmez, nu bat până acolo. Hai în partea asta la O cameră filmată. Da. Ia, uite, uite. Îl futi, îl futi. Am pierdut moment. Ia. Ia-te. Ce cap a dat? Aoleu. Mardeală. Ia, mai dau una. Ia. Nu mai. Bucăți îți dau acești țapi. Este lup drum. Ei, mănâncă coada. Ia. Ia. Vor fi putelă. Da, logic. Băi, zămură, unde tot ai luat, bă? Dă-i și lui. Uite pe ăsta, uite-l. Uite ce fel să rămână. Uite, ia-te, ia-te, hai că stui. Ia, ia, Cristi, Cristi, Cristi. Ia uite, s-o lasă. Ah. Ia. Hai, lasă eu vreau urs. Băi, poate apucă de picioare, băi. Dă-i, băi. Foc, parcă asta. Ia, ia. Așa. Trage eu. Ia, ia. Trage eu acolo, pur și simplu. Te apucă de picior. Dacă nu-i piciorul tău. Să ia Uitați ursuleț. Uite, dar uite ce să ia. Dă-i și la țară. Ia, ia. Da, nu, își strâng coarnele, că-i dor. Ce fac? Își strâng coaile? Măi, dor coarnele. Ah. Uite, vreau să o fut în cor. Olin. Hop. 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 Ia, ia, ia. Deci n-ai chef de față copiii. Ce bucăți își dau românii. Români. Clasă, stabilit. A, uitați cum stau țapii. Facă sport. Uite, vei. Dacă tot. Ia să arătă sus tare, Cristi. Ia, Cristi, uite aici. Ia.
Ia, fete. Ia. Aia ui, mă. N-a ui. Tocul. Care mai lasă-i măsa? Eu, tu, nebun. A ce bună, ce faci? E moșu. Nu mergi. Ajungi. Așa și acum filmăm cum îl apucă ursul de picioare sluci. De eu nu sunt frică, da? Vedeți ursul, dă-ți. Ieși mai repede. Gata, nu găsim. Fac. Cazul grav. Și ursul filmează, mănâncă. Cristi. Ce? Am văzut poză la bă. Ei! Gata! Noi suntem echipa Discovery Roman. Da, plinul de... Ia, cu Bogdan. Și Puși! Claudiu. Și Fănică. Adică fără frică. Pănică e Așa, cameramanul. și cu Luci. Care culege iar. Și o să rămână fără